Grupul vocal de femei al parohiei Sfântul Nicolae din Augustin a fost format în anul 2012 de doamna preoteasă din sat, care este aici alături de noi, cu intenția de a învăța priceste, dar și îndoiala răspunsurilor la Sfânta Liturghie. Cred că și noi putem să luăm un pic de exemplu, facem și noi, chiar dacă dumneavoastră răspundeți la liturghie cu toții. Dar poate facem un col acolo sus. Un pot. Așa. Și doamnele din acest grup sunt dedicate, iau de ce spune doamna preoteasă dumneavoastră. Că sunteți dedicate, harnice și talentate. Sunt convins că așa e. Cu ajutorul lor a fost recuperat portul tradițional din Augustin. Ce frumos! Și am văzut că aveți așa și pe cap o podoabă specifică. În vorbitoare, așa seamănă un pic cu acelea ale călugărițelor noastre. Da. De capul bisericii, de rusale și de alte regimente, la întâlnirea fiilor satului și așa mai departe, care nu s-a mai întâmplat de 20 de ani. Sperăm că ți-ați auzit doamne de poveste, haideți aici în față, pentru că avem proiecte numeroase, sunt convins. Bine, ele spun că nu sunt artiste, dar fac ceea ce îi place Dumnezeu și ceea ce se vorbesc este acolo.